Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Vechi prieteni s-au transformat în dușmani, care a fost marea criză dintre Ibrahim Celicol și Mircea Calai. Într-o întorsătură neașteptată a evenimentelor care a zguduit lumea divertismentului, a apărut vestea că două dintre cele mai iubite fețe de la televiziunea turcă, Ibrahim Celicol și Mircea Calai, au trecut de la a fi prieteni apropiați la dușmani înverșunați. Ceea ce a început ca o relație marcată de camaraderie și complicitate la nenumărate proiecte s-a implicat într-o criză care, potrivit mai multor surse, are rădăcini adânci în neînțelegerile personale și diferențele creative care s-au acumulat de-a lungul timpului. Transformarea unei prietenii atât de solide într-o dispută acerbă i-a surprins pe critici, fani și colegi, care încă încearcă să înțeleagă adevăratele motive din spatele acestei deteriorări neașteptate a legăturilor. Surse apropiate celor doi actori susțin că criza a luat naștere în timpul filmărilor unui proiect în care amândoi lucraseră împreună în trecut, când micile conflicte și discrepanțe în direcția creativă au început să se intensifice. Potrivit relatărilor anonime, ceea ce au fost interpretate inițial ca diferențe profesionale au căpătat curând un ton mult mai personal, generând tensiuni care, fără a fi abordate direct, au subminat încrederea și prietenia care au stat ani de zile la baza colaborărilor. Cei doi aveau viziuni foarte diferite despre modul în care trebuia dezvoltat proiectul, iar aceste diferențe au devenit catalizatorul unui conflict care a crescut de-a lungul timpului, a declarat o sursă apropiată producției, care a subliniat că lipsa dialogului și a dorinței de a ajunge la un consens au ajuns să lase cicatrici ireparabile asupra relației. În ultimele luni, zvonurile despre o ceartă între Ibrahim Celicol și Mircea Calai au câștigat amploare pe rețelele de socializare, fiecare nouă scurgere de informații sau comentariu din partea unui asociat apropiat alimentează și mai mult controversa. Unele instituții de presă au speculat chiar că dezacordul a apărut dintr-o neînțelegere în timpul unei întâlniri creative în care s-au discutat idei pentru un nou proiect. Potrivit acestor versiuni, tensiunea ar fi crescut rapid atunci când unul dintre actori s-ar fi simțit disprețuit de comentarii pe care le-a interpretat drept derogatoriu, în timp ce celălalt ar fi reacționat cu o atitudine defensivă, inițiind o serie de schimburi de critici care au scos la iveală în cele din urmă ruperea prieteniei. Controversa s-a intensificat și mai mult pe măsură ce mesajele și publicațiile care menționau episoade specifice ale conflictului s-au răspândit. Unii angajați susțin că de mai multe ori, dezacordurile au dus la discuții aprinse în culise, unde tensiunea a fost atât de palpabilă încât a afectat dinamica echipei. Îmi amintesc că într-una dintre ședințele de lucru lucrurile au scăpat de sub control, vorbele jignitoare au zburat și era clar că rivalitatea personală preia, făcând atmosfera aproape insuportabilă, a spus un asistent de producție, care a preferat să rămână anonim pentru a evita represaliile. Aceste mărturii au întărit ideea că, pe lângă un simplu conflict profesional, exista o dispută personală care se construia de-a lungul timpului și care ajunsese în sfârșit la punctul de fierbere. În declarații recente, surse apropiate lui Ibrahim Celicol și Mircea Calai au încercat să clarifice ce s-a întâmplat, deși fără a oferi detalii concludente. Un reprezentant al lui Ibrahim Celicol a declarat că relația pe care o împărtășeau s-a deteriorat din cauza diferențelor ireconciliabile și că uneori emoțiile pot întuneca judecata. Dragul nostru Ibrahim a fost întotdeauna un profesionist angajat, dar de data aceasta circumstanțele personale și creative s-au combinat într-un mod nefericit.
La rândul lor, unii apropiați lui Birce Acalai au afirmat că actrița s-a simțit rănită și trădată de atitudini pe care le considera nedreapte, subliniind că Birce Acalai a apreciat mereu sinceritatea și transparența și, în momentul în care și-a dat seama că unele comportamente nu coincid cu aceste valori, a ales să se distanțeze pentru a-și proteja integritatea. Ambele versiuni sugerează că, deși originea conflictului poate fi pusă pe seama dezacordurilor la locul de muncă, emoțiile și sentimentele personale au jucat un rol decisiv în escaladarea crizei. Impactul acestei separări asupra vieții profesionale a ambilor actori este subiect de analiză în rândul criticilor și experților în relații publice. Pentru mulți, separarea reprezintă o pierdere regretabilă, deoarece uniunea dintre Ibrahim Çelikkol și Birce Acalai a devenit o referință de profesionalism și prietenie în industrie, inspirând tinerii actori și publicul larg. Este cu adevărat trist să vezi cum doi oameni atât de talentați și cu atât de mult potențial au permis geloziei și diferențelor personale să submineze ceea ce ar fi putut fi una dintre cele mai îmbogățitoare colaborări de la televizor. A comentat un renumit critic de film, care a subliniat că conflictul evidențiază importanța comunicării și a gestionării adecvate a emoțiilor în medii creative de mare presiune. Situația a stârnit și o dezbatere despre cultura celebrităților și rolul pe care mass media îl joacă în amplificarea conflictelor personale ale vedetelor. Unii analiști notează că în era rețelelor sociale, în care fiecare cuvânt și gest este analizat și adus în prim plan de către public, tensiunile personale se pot transforma rapid într-un spectacol mediatic. Transformarea vechilor prieteni în dușmani nu este un fenomen nou în industrie, dar ceea ce vedem astăzi este un exemplu clar al modului în care expunerea constantă și presiunea de a menține o imagine perfectă pot crea rupturi profunde în relațiile interpersonale, a spus un expert în comunicare, sugerând că situația lui Ibrahim și Birce este o reflectare a unei probleme mai ample în industria divertismentului. Între timp, fanii ambilor actori au fost împărțiți în opinii. Unii susțin că diferențele sunt naturale și că, în ciuda despărțirii, cel mai important este ca fiecare să meargă înainte și să continue să strălucească în cariera, fără a permite conflictului să-și întindă moștenirea. Alții, însă, regretă profund pierderea unei prietenii care fusese un exemplu de unitate și colaborare și își exprimă speranța că, în viitor, pot apărea inițiative care să vindece rănile și să reconstruiască punți de legătură între ambele părți. Este dureros să vezi cum mândria și neînțelegerile pot transforma foștii prieteni în dușmani. Să sperăm că la un moment dat vor putea să stea jos, să vorbească și să-și rezolve diferențele, au comentat unii internauți pe forumuri și rețele de socializare, dezvăluind nostalgia și dezamăgirea pe care acest episod le-a lăsat în urmă. În ceea ce privește viitorul, așteptările sunt incerte. Unii experți prevăd că această divizare ar putea deschide porți pentru noi proiecte individuale care, departe de a se baza pe chimia comună, îi vor permite lui Ibrahim Çelikkol și Birce Acalai să exploreze noi orizonturi creative separat. Alții, însă, se întreabă dacă acest episod ar putea lăsa cicatrici adânci care afectează imaginea și oportunitățile de colaborare în viitor. Timpul va spune dacă rănile se vor vindeca sau dacă această criză va deveni un obstacol permanent în cariera lor. Cert este că ambii au talentul și rezistența de a se reinventa, chiar dacă aceasta urmează căi diferite, a concluzionat un analist al industriei divertismentului, sugerând că, în ciuda durerii actuale, evoluția personală și profesională a ambilor actori este inevitabilă. Pe scurt, marea criză dintre Ibrahim Çelikkol și Birce Acalai se remarcă drept unul dintre cele mai surprinzătoare și mai vorbite episoade din ultima vreme din lumea divertismentului. Pascali